Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Un alt text care aș vrea să-l mai citesc legat de atitudinea inimii noastre pentru a avea o înțelegere mai adâncă a Scripturii se află în cartea lui Daniel și după asta o să continuăm, ne întoarcem la Samson. Dar din când în când așa mai vreau să am mesaje care nu sunt neapărat direct legat de tema, dar care ne ajută să înțelegem sau ne pregătește să înțelegem mai bine tema. Dar deja sper că ai văzut că Scriptura nu este doar ceea ce vedem sau ceea ce credem că am înțeles. E vorba și să primim lumină, să primim descoperire. Biblia zice în Daniel 10, versetul 11, chiar 12, când îngerul vine la Daniel, îi spune cuvintele următoare, la versetul 12 zice așa: El mi-a zis, Daniele, nu te teme de nimic, căci cuvintele tale au fost ascultate din cea dintâi zi. Când ți-ai pus inima ca să înțelegi și să te smerești înaintea Dumnezeului tău. Și tocmai din pricina cuvintelor tale vin eu acum. Când ți-ai pus inima ca să înțelegi și să te smerești. Există o legătură între smerenie și a înțelege. Mândria, la un moment dat, aduce orbire. Mândria, la un moment dat, te împiedică să vezi ceea ce cel care este smerit va vedea. Când ți-ai pus inima să înțelegi, cineva care pune inima lui să înțeleagă, cum am mai zis asta acum ceva timp, cineva care pune inima lui să înțeleagă, înseamnă că a înțeles că n-a înțeles. Sau înseamnă că a înțeles că n-a înțeles destul. Și mai trebuie să înțeleagă mai adânc. Când ți-ai pus inima să înțelegi și să te smerești. Această combinație, dacă pot să zic așa, o inimă care vrea să înțeleagă și se smerește, este, îmi vine să zic, combinația perfectă pentru a primi descoperire. Pentru a primi, dacă vrei, acest ajutor supranatural pentru a înțelege Scriptura. Pentru că un lucru care este important, Scriptura este supranatural. Scriptura este supranatural. Și îți spun acest lucru acum. Mă vei crede sau nu mă vei crede? Nu e nimic. E doar vorba de timp. Și vei ajunge și vei ști. Și îți vei da seama. O să spui, mi s-a spus, acum mă înțeleg. O să-ți spun un lucru despre Scriptură. Chiar în veșnicie, Scriptura ne va uimi. De fapt, ne va uimi cel mai mult acolo. Pentru că acolo ne vom da seama că multe lucruri nu am înțeles ce trebuia să înțelegem. Așa de adâncă este cartea care tu o ții. Așa de misterioasă este cartea care o ții. Este misterioasă, este supranatural. Dar Dumnezeu, în dragostea Lui, a simplificat mesajul mântuirii. Pentru a fi mântuit, n-ai nevoie să înțelegi tainele Scripturii. Pentru a fi mântuit, nu. Ai nevoie să crezi că Iisus e Fiul lui Dumnezeu
că a murit și a treia zi înviat. A murit pentru păcatele noastre. Da? Evanghelia pentru a fi mântuit e simplă. Nu trebuie să înțelegi taine adânci ca să fii mântuit. Trebuie să-L recunoști pe Hristos. Însă, sunt multe taine și mistere de Scriptură. Dar nu înțelegerea lor ne face să fim mântuiți sau nu. Nu. Al primi pe Hristos ne mântuiește. Și atunci s-ar putea să îmi zici, ok, păi dacă mântuire cum l-am primit pe Hristos, asta ne aduce mântuirea, de ce ar trebui să dorim să înțelegem și lucrurile mai adânci ale Scripturii? Și răspunsul e următor. Nu înțelegerea tainelor Scripturii mântuiesc, ci a crede Evanghelia care este simplă, prezentată într-un mod simplu. Da? Însă, cât de sus sau cât de adânc, cât de înalt vom trăi această viață nouă care o primim prin mântuire, acolo depinde de înțelegerea noastră, de lumina noastră. Deci a fi mântuit, înțelegi mesajul simplu. După ce ești mântuit, cât de adânc, cât de sus, cât de puternic vei trăi această viață nouă primit, aici depinde de cât lumină ai, câte descoperiri ai și așa mai departe. De aceea este important. De așa Domnul Iisus a insistat la ucenici, ați înțeles? De aceea chiar lor le explica tainele. Zice, vouă v-a fost dat să cunoașteți tainele împărăției. Trebuie să rămâne taine pentru alții, dar nu pentru voi. Voi trebuie vi s-a dat să le cunoașteți. Dar avem nevoie de o inimă smerită. Există o legătură între smerenie, o inimă care vrea să înțeleagă în această poziție. Dumnezeu răspunde. Nu cred că este smerenie să cred în inima mea că toți cei care nu sunt de acord cu mine sunt rătăciți și falsi, că nu sunt de acord cu opinia sau cu interpretarea mea a, să zic, lucrurilor Scripturii. Nu numesc asta smerenie. Asta e cu totul altceva. Și de o astfel de atitudine trebuie să ne păzim, să ne ferim. Pentru că această carte care o numim Biblia, e fantastică, e misterioasă, e puternic, mai mult încă decât ne putem gândi. Mult mai mult. Dar vine vremea unde vom vedea asta tot mai clar. Dar până atunci, să fim smeriți și să avem o inimă care caută să înțeleagă. Dumnezeu să te binecuvinteze.